acest episod vom juca Prison Life. Suntem alături de Albert. Salutări! Haideți! Mă cheamă Albert. Da, hai. Sau Furgoi îl cheamă pe ăsta. Hai mă, vino după mine. Nu mă vezi? Pe tine frunzoi. Nu, tu ești Furgoi. Vino aici. Vino după mine. Hai să omor eu un polițist. De ce? Că vreau să fur un pistol. Îl omor pe un polițist sau mă duc să fur arme. Eu fur arme, mă. Bine faci. Bine fac, am furat arma. Am furat niște arme. Bă, dar îmi bagă cătușii ăștia, dar nu mi-a băgat în tot. Alex Minule! Nu, Alex Min! Nu! Perfect, nu ne-a băgat cătușe. Mie nu. Eu mă pap aici, am treabă. Tu ce faci acolo, Albert? Uite-te la ușa acolo, la polițiști. Mă vezi? Deschide ușa. Hai că vreau să ies afară. Sunt blocat aici. Îmi bagă cătușe, gata. N-a băgat cătușele. Bă, tu unde ești? Hai, te văd. Hai să mâncăm. Hai să mâncăm. Eu merg să mănânc. În joc, aici. Eu mi-am luat mâncarea. Uite, eu am luat de acolo. Vino aici. Vino aici. După mine. Vino să mănânci și tu. Stai să te dau mai tare. Să te auzi și tu mai bine pe filmare. Băi. Ce are, mă? Gata, ne-am dat un pic mai tare. Zici ceva? Dar nu mai are mâncare. Nu mai avem mâncare. S-a dus mâncarea. S-a terminat. Cu tine vorbește asta, cu tine. Ce face, mă? Vine astea după tine. Stai că te omor. Îți dau cu pumni în cap. Vreau să-ți dau după ureche. După ureche. Stai că nu te-am omorât. Ia să te uiți la mine. Vedeți comanda acolo, slash dance? Uite ce fac eu. Uite de la mine. Mario. Da. Cum pun și eu numele ăsta? Ce? Să faci tu ca mine? Nu nume. Păi ai un nume deja. Albert, Mario 1, 2, 3. Uite-te la mine, ce fac. Îți place? Bă, uite-te la mine. Hai, unde mergem? Că vreau să scap, eu mă duc să scap. Dacă vrei, vii și tu. Hai să vedem cum scăpăm. Eu vreau un pistol de aici. Eu am luat un pistol, un M9. Vreau și un pistol. Ui, eu l-am găsit. Eu l-am găsit. Am omorât ceva, un polițist și am de la un polițist pistolul ăsta. Vin aici să-l vezi. Îți place pistolul meu? Bă, uite, am băgat mâna în cap. Dar îți place pistolul? Hai mă, dă-te jos și hai, vino după mine, că te ajut eu să scap. Că am eu un pistol. Hai, vino, nu-ți mai sta pe loc. Ce? Unde ești? Lângă tine. Sunt lângă tine. Sunt în spatele tău, să știi. Acum în fața ta. Hai să-i fătăm.
Vrei să-i bat eu pe ăștia? Mă duc să bat polițiști eu, cu pistolul. Eu am și pistol. Mă duc să iau și un cuțit. Eu mi-au cuțit și mâncare. Eu știi ce am? Eu am mâncare, am cuțit și pistol. Vreau și un pistol. Păi trebuie să omori un polițist. Omoră tu. Bine, mă duc eu. Cu ce vrei să omor un polițist? Cu un cuțit sau cu ce? Sau cu pistolul? Mă duc să-l omor cu pistolul. Era un... Uite aici. Dar l-a luat cineva pistolul. A furat o fată pistolul. Unde ești? Cine? A furat o fată pistolul. Nu știu ce să-ți fac ca să găsești tu unul. Dar vrei un cuțit? Dar nu știu cum să ți-l arunc, dar poți să tai pe ochi. Îți tai și ție un pic carnea. Îți place cum te tai? Să nu uiți că eu filmez acum. Și că o să apar pe YouTube. Mamă, ăla are ciocanul. Merg după ăla, că ăla are să spargem WC-ul, să fugim. Hai mă, eu îl fugăresc pe ăsta. Hai mă. Eu merg cu ăsta, știi? Ca să spargem WC-ul. Înăuntru. Unde să fiu? Dacă vrei, vino și tu. Înăuntru stăm. Hai în celule, dar închis ușa. E închisă ușa, stăm afară ca câinii. Băi! Bă, ce faci? Mă ții de picior? Mă ții de picior, nene. Tu vezi? Tu mă țineai de picior, dar vrei să dansezi? Hai să dansez eu. Uite cum dansez. Pe aici scrie în chat. Vezi ăla unde scrii. Scrie ce scriu eu, dar fără punct. Ce vezi la capul meu? Scrie ce scriu eu, dar fără punct, da? Nu pui și punct. Vezi? Să nu văd. N-ai văzut la capul meu? Nu. Da, lasă, nu mai dansa tu. Că oricum suntem ștecâini dacă stăm afară. Noi suntem afară. Eu mă duc la bandă. Eu mă dau la bandă, vino și tu. Eu alerg pe bandă. Fix pe bandă. Știu că ne-a închis și am văzut. Dacă vrei te omori, o să vedem unde te dă. Ce? Stai să te omor, să vedem unde te dă. Vino să te omor. Stai pe loc ca să te omor, să vedem dacă te dă înăuntru. Lasă-mă să te bat până când te omor. Ca să te... Unde te dă? Să-mi spui. Te-a dat înăuntru? Da, ești înăuntru. Stai să mă bag și eu în închisoare. Mă omor și eu. Am murit eu. Mă duc eu la tine. Vin și eu. Salutări. Stai că sunt pe drum. Spatele tău. Unde ești? Sunt spatele tău. Băi, eu nu te văzusem. Mă duc să omor polițistul ăla. Îi dau cu pumnii în cap. Stai că îi zic la unul să mă ajute să scap. M-a omorât. O să-i zic la unul să mă scape. Dar greu scăpăm, eu o să mă bag la polițiști. Mă bag la polițiști, da? Și eu vreau. Nu,
Eu te scap pe tine, sau cum facem? Te scap eu. Sau bagă-te și tu la polițiști. Ce? Da, să mă bag și eu la polițiști. Nu, că te scap eu. Nu, vreau și eu. Te ajut eu să scapi. Unde ești? Bă, vino aici ca să te scap. Vrei să ieși din pușcărie? Vreau și eu. Nu, vino după mine ca să te scapi din pușcărie. Nu mai cu tine. De ce? Păi trebuie să dai pe meniu dacă ai. Haide. Păi fă-te polițist. Fă-te polițist. Meniu. Vezi acolo meniu. Vezi pe undeva meniu. Dacă vezi meniu, apeși pe el și ajungi. Dar hai să închidem episodul. E pe ceva albastru? Hai, da! Dacă am atât acest episod, sper că v-a plăcut. Ce? Lasă! Hai că am atât acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!